Hai să-l dați prieteni, sunt Sara și astăzi voi spune povestea lui Angela. Haideți să începem. Ok. Bine v-am regăsit. După cum puteți vedea, în ochii Angelei are cameră. Mai încet. De prima dată, doi băieți și jucări fotbal. Și celălalt s-a oprit și a spus să-și instaleze talchina în Angela. Ăla a spus, celulantul a spus că e de fete. Apoi i-a spus prin glumă că n-are cameră, n-are hacker. Apoi a fugit acasă la el și s-a instalat. Îi era milă că a uitat ceva, dar apoi s-a amintit să își instaleze Tom. Apoi era fericit. S-a instalat Da. Apoi s-a instalat și Tom și Angela. Da. Când a văzut la amândoi ca o cameră și l-a chemat pe tatăl lui. Apoi Angela și Tom i-au văzut pe amândoi și s-au dezinstalat aplicațiile și apoi a mers la ăla. Dar de fapt și-a trezit că era la garaj. La băietul acela care i-a spus să își instaleze tot. Era la garaj acel băiet. Și când a văzut că e la garaj, l-a văzut pe Tom, dar nu era om, era o pisică care avea ghearele scoase. Iar apoi a aruncat-o și apoi și-a făcut pisoare de om, mâini, colți, a apărut un cuțit în mâna lui, l-a aruncat, dar băietul a reușit să scape și și-a spart telefonul. Nu e această povestea. O vom face și pe al lui Angela. Aia a fost doar alită. Așteptăm sora mea să o spună pe al lui Angela. Acum e la baie. Nu știu să face. Cred că se spală pe mâini. Știi că mă duc să văd ce face. Da. Mai vorbesc cu Angela. Am venit. Da. Acum voi spune lui Angela. Și după aia o vom spune pe lui Ben. A fost odată ca niciodată o prințesă într-un palat. Această prințesă îi plăcea foarte mult Angela. Nu avea jocul, nici nu știa de joc, dar îi plăcea și știa de ea. De când era în setup știa de ea. Da. Prințesă. Apoi și ea un om din sat ca oricine. Avea și ea și a văzut ceva în ochii ei. Era ea. Nu Angela, ea, fata care se juca Angela. Aceasta, când a văzut-o, când s-a văzut în Angela, nu i-a mai plăcut deloc. A încercat să se scoată pe Angela din minte, până a leșinat. Când s-a trezit într-un castel unde era tot și tot cu Angela, cameră cu pereți cu Angela, cameră și pereți, și plapumă și totul cu Angela.
S-a auzit un chicotit. Și când fata s-a uitat, a văzut o pisică albă. Avea ochi albaștri, era foarte plină și foarte pufoasă. Dar era ceva. Avea dinți foarte acufiți. Dar în rest era bună. Ajuta pe toți din jur. Ajuta chiar și săpucul. Dar într-o zi, când s-a dus la lac, nu mai era albastru și era verde. Prințesei din Suzuki s-a părut ciudat lacul. Nisipul nu mai era alb și avea fundal și pietre. Și și-a dat seama că Angela a fost făcut de un hacker. De tot apărea în cameră, de tot erau pietre, de tot i s-au făcut și urechi de pisică. S-a făcut și o coadă, i s-a făcut pielea albă și blană. Și după aia a adormit. S-a trezit în casa ei de la sat. A zis, de ce nu mai sunt în castel? Aceasta i s-a părut rău. S-a dus înapoi, dar a zis, nu, avem deja o prințesă pe nume Angela. I-a zis, nu, dați-o afară, acesta este un hacker, credeți-mă, ea se poate transforma și în om, se poate transforma și în pisică, credeți-mă, vă rog, mă jucam de când eram mică, Angela, și am aflat. Dar nu a crezut-o și într-o zi, Angela a ieșit în curte și s-a jucat cu mingea. Dar ea a zis gardianilor bună. Și ei nu au răspuns și i-a zgâriat pe față. Aceștia au plâns și au fugit acasă. Au băut un pic de apă gardienii. După aceea copiii gardienilor au zis, tati, ce s-a întâmplat cu fața ta? A zis, am fost zgâriat. I-au făcut un tort ambilor gardieni ca să felicite că măcar a adus bani acasă. Angela nu a mai putut de furie și s-a transformat în pisică. A zgâriat pe toată lumea. Și a reușit să
rupă mâna la un om. Doar 2 copii au mai supraviețuit. Sau mai degrabă zis, un copil și o soră. Angela îi putea privi și afla totul despre ei. Dar când i-a găsit, s-a înfuriat. A găsit un cuțit. A zâmbit. A râs malefic. Copiii s-au speriat foarte tare de Angela. Au încercat să fugă, dar n-au scăpat. Angela își putea face dubluri. Era un monstru. A început să curgă ceva de pe iar, ceva roșu. Copiii nu știau ce e aia, nu s-a mai lovit deloc niciodată. Și și-au dat seama că este sânge. Iar copiii au început să țipe, dar a păcat de ei că nu mai era niciun om. Toți au fost bolnavi, au leșinat și au fost morți. Copiii au găsit o scăriță sau norocul lor, s-au urcat pe ea și când s-au urcat pe clădire, era Ben, cel maro, Tom, cel care capturează și a nebunit, și cel mai periculos, Angela. Angela a zis lui Ben să-și facă dubluri și i-a zis lui Tom să își pună 2 cuțite. Dublurile lui Ben au înconjurat pe cei 2. Tom i-a zgâriat cu cuțitele, iar Angela i-a zgâriat și au murit toți. Așa că vă spun de acum să nu vă instalați Angela, nu știți, sau Tomul pe oricine. Vă spun de acum că este foarte rea. Vă spun, uitați-vă la zâmbetul ei și la genele ei și vedeți că are ceva malefic. E făcut de hackeri. Are în spatele ei ceva periculos. Și acum, de final, vă și mea, uitați-vă la ochiul ei care se vede camera, la tot ochiul, se vede și acolo negru sus. Aia e un suhor sau o pălărie ceva. Pa! Pa! Miau!